La Parlamentul European avem mai multe tipuri de activități în funcție de săptămâni, dar de obicei ce se întâmplă e că începem activitatea undeva la 8:30-9 și o terminăm târziu pe la 8 seara. În general, începem prin a discuta cu echipa. Discutăm cu echipa care sunt prioritățile zilei și ale săptămânii, apoi intru în tot felul de ședințe, fie că sunt ședințe de comisii, de delegații și așa mai departe, unde discutăm pozițiile fie ale grupului politic, Renew, fie ale Parlamentului, dezbatem cu ceilalți europarlamentari. Foarte importante sunt negocierile pe care le avem cu celelalte grupuri politice. Atunci când ești responsabil de un dosar în Parlament, fie din partea grupului, fie ca raportor al Parlamentului, trebuie să negociezi cu toate grupurile politice și asta e esența Parlamentului, negocierea. Ne întâlnim de foarte multe ori pentru un dosar, chiar zeci de întâlniri au loc și negociem punct cu punct care să fie textul final. Apoi, altă parte din activitate e cea de vot. Votăm, fie că votăm în comisiile parlamentare, fie că votăm la Strasbourg, în plen, cam asta se întâmplă. Și apoi e și partea de discuții cu oamenii care ne-au votat. Cam o săptămână pe lună. E o săptămână de circumscripție, se numește. Toți europarlamentarii merg în țara de unde au fost aleși și au întâlniri cu cetățenii, discută care sunt preocupările cetățenilor, la fel cum suntem și noi aici. Acum suntem la Târgu Mureș și discutăm despre prioritățile lor și ce vor ei de la Parlamentul European, ce vor ei de la Uniunea Europeană.